Care-s conclu? Bă! Frânare, accelerare, Dumnezeu! Bineînțeles, ajungi la frânare. Hopă! Racheton! MTX 1000 de la CF Moto. De când l-am văzut, am zis, mă, trebuie să mă dau cu el. Stai așa, că oglinzile le pot spune cum vrei. Am vrut să văd dacă într-adevăr îs la fel ca la 450. Plin de tehnologie. Eu zic că cred că e cea mai bună motoretă de la CF Moto. Revizie întârziată. Cum adică? Da, deci are 4 moduri de condus standard. Ploaie. Ploaie am testat. Mânușile mele de căcat. Off-road și all-terrain. Ce interesant e că la off-road poți să selectezi cât de tare să fie traction-ul, ceea ce te ajută foarte mult în off-road să nu-ți rupă gura. La fel și ABS-ul spate pornit sau oprit. Ceea ce e super. Pe standard poți să scoți traction control sau nu. Eu așa am mers pe off-road cu traction control oprit și cred că ABS-ul mi era încă activat, dacă nu mă înșel. Ploaie am testat, merge relativ, cred că îi taie jumate din putere. Tragi sănătos de graz. Ceea ce nu e rău. La fel poți să bagi că și hărțile lui dacă vrei sau nebunia de Apple CarPlay, ceea ce e super tare. Și zice câte grade îs în gume, mă. Ce tare. Ai încălzire în manșane și în șa. Ești nebun? În caz că îți îngheață curul. Telefon, Wi-Fi. Și zice cât de tare, cât de încet să fie telefonul, CarPlay, Cloud. Ești nebun. Spațiu de stocare, fii atent, mă. Are 64 de giga motoreta. Destul de tare, doamne și domnilor. Și o și învârți așa 3D. Awesome. E tocan. Cred că cea mai reușită. Pentru că are de toate, mă. Pur și simplu, după ce te dai un pic mai, nu știu, peste 100 de kilometri și te obișnuiești cu stilul ăsta chinezesc, așa mai din topor. Cum să... Dacă după ce o să testezi o să vezi că așa e. E un stil din ăsta până îți găsești să o faci un pic mai fluidă, un pic mai... Mă... Și după ce ai depășit momentul ăla, lucrurile devin foarte interesante. Prima dată când am luat-o de la Authentic Spirit, a fost destul de... era aglomerat, veneam de la Florești, se încălzea, 98 de grade, nebunie, dar astăzi, când am făcut așa un drum de Câmpeni, Cluj, Cluj, Câmpeni, Cluj, Câmpeni, Câmpeni, Cluj. CF Moto 1000 MTX se ține foarte bine. Eu am rămas surprins. Și da, schimbă și foarte bine. Bineînțeles, după ce încălzești motoreta, quick shift-ul să mișcă bomba atomică la turații înalte. Și da, nu-ți fie frică să tragi de ea. Cu cât tragi mai tare, cu atâta se mișcă și mai bine. Da, începe să vibreze la turații înalte, dar trage, mă, și trage, cum să vă zic eu, mă, într-un mod foarte plăcut. Motorul este foarte elastic. Dacă îl ții turat, nu te surprinde așa, e destul de liniar, ceea ce ajută foarte mult pe stradă, la un mers mai repejor, să zic așa. În fața mea îl avem pe șeriful stelar de la Cluj, domnul Victor, care are un GS, da, și da, el cu GS-ul nu prea simte lucrurile așa cum le simt eu. Dar uite că MTX 1000 se ține bine, doamnelor și domnilor, fără nicio problemă. Da, mai rar o motocicletă cu o roată de 21 care să miște așa plăcut.
Și da, ține trasa, sigur că ai un pic de lucru cu ea, trebuie să tot schimbi corpul de pe o parte pe alta. Domnul Mihailescu din față nu prea are nevoie de așa ceva, pentru că da, e cu JS-ul care are doi stânga-dreapta care îl ajută să se încline pentru el. Aici e un pic altfel, altă situația, pentru că trebuie să tragi un pic, să te miști și să ții pasul. Așa că atunci când vezi un GS că merge așa mai repejor, să nu te păcălești, pentru că trebuie să te miști un pic mai mult decât unul cu GS-ul, ca să fie totul conform standardelor europene. Ia un pic mai ușor și pregătește-te să-ți miști corpul cât mai des, pentru că ai treabă, ai de lucru. Cred că MTX 1000 adună toate lucrurile bune de la toate motoretele Adventure de la CF Moto. Și când zic asta, mă refer la CF Moto 450 MT, 800 MTX, toate împreună. Spre surprinderea mea, te poți ține după motorete puternice. Cred că e prima motoretă de la CF Moto care mă face să strâng picioarele, să mă țin un pic, știi? Că, da, trage ca o nebună, mă. Am rămas un pic în a doua, a treia, a patra, mama. Sigur că are 113 cai, nu putem să mergem cu 300, dar pentru drumurile din România, eu zic că nu cred că faci rău dacă îți cumperi una din asta și te poți ține cam după orice motoretă. Și asta îți pot spune 100%. Trage. Deci am rămas așa un pic surprins, cu toate că n-am putut să merg foarte înclinat din cauza gumelor care așa, un semi, 50-50. Pirelli Scorpion, Pirelli Scorpion, îți spun. Da, Pirelli, ești nebun. Am crezut că e nume chinezesc, dar se pare că de data asta chinezii nu s-o mai zgârcit. O băga Brembo, ești nebun. Când am văzut Brembo, zic, să vezi că a frânat, primul CF Moto care frânează, doamnelor și domnilor. 1000 MTX m-a surprins plăcut. Este o motocicletă completă. Nu știu dacă ai avea nevoie de ceva mai mult. Sigur, sunt unele chestii care m-au deranjat, cum ar fi parbrizul ăsta. Am impresia că e în capătul lumii, adică efectiv în capătul lumii. Tare greu ajungi în mers să faci așa. Sigur, nu încurajez pe nimeni să facă, dar și parcă nu, dacă mergi foarte tare, nu mai își face, zici că merg fără. Și îmi face așa o turbulență în cap, dar în rest, până în viteze de legale, e super ok. Centru de greutate jos, cele două țâțe, un fel de GS-like, dar nu e motorul, doamne și domnul, ghiciți ceea ce e rezervorul, ca la KTM. E o copie de KTM, 950 de cc, 113 cai, frumoși. Și eu zic că e o motocicletă foarte bună pentru adventure, în primul rând, dar și de off-road. Dacă ai calități de Dakar. Și nu v-am zis că ține minte toate setările care le faci după ce o închis sau deschizi. Deci nu uita, dacă e scos traction control. Nu uita, fainule, să dai un like și un subscribe dacă îți place ce vezi. Mă ajută enorm să vadă toată lumea cât e faină e motoreta asta, Hai că mi-a prins bine cursul ăsta de la Dakar. Domnul de la Dakar. Așa zic. Rupe aderența, știi ceva.
astea nu stare bune pentru iarbă, da? Și nu uita, intră pe Instagram, acolo să vezi exact ce urmează sau ce testezi tot timpul în real time. Ce ceva, mă! Rupe aderența, ești nebun. Niște gume de off-road, vai de capul meu. Bă, adevărul că să fie asta următoarea... A? Ce ziceți? Ia, spurcoșenia, dracu. Rupe, mă. Ce vorbești, mă? Și o roată instant, mă. Yo. Oh, God. Și uite artă nebunilor, ceva. Bun, e foarte bun, mă. Pentru off-road e suficient. Și domnilor, CF Moto 1000 MTX o să fie, ascultați-vă pe șeriful, bestseller, rupe, centrigate jos, beton. Poți să-i spargi troșcoleta, merge 150 pe macadam, e nebunie. Experiența mea cu motoare așa puternice pe off-road nu e una foarte vastă. Dar ce vă pot spune e că îți creează o senzație din asta de... Bă, deci zici că mergi pe rachetă și frânează foarte bine, suspensia e un pic cam tare, am setat un pic cam tare, dar dacă vrei să mergi tare, trebuie să fie tare, n-ai de ales. Și dacă stai corect în picioare, n-ai nicio problemă. Mă, deci așa tare trage, încât că dacă nu ești atent, te învârți în cerc, mă, și nu-ți vă mint, la orice viteză. Power-ul e ceva addictiv, adică nu te mai saturi. Și da, trebuie să fii foarte atent. Bineînțeles că eu nu am pus-o pe off-road, că eu șmecher. Eu am mers cu toată puterea și pe standard și fără traction. Bă, deci nu mă râdeam în cască, mă. Sigur, eu i-am strâns un pic arcurile pe față că pe drum un pic diving-ul era prea mare și după ce le-am reglat, mă, așa mea, nu înțelegi nimic. Și da, chinezul cred că vrea să demonstreze ceva cu motoreta asta. Și de ce zic asta? E pentru că, mă, are toate opționalele posibile, adică nu-ți mai trebuie altceva. Steering damper, 27, 28 de poziție, 28. Apple CarPlay. Da, și tableta asta se vede extraordinar de bine, în soare, în nesoare, se vede, mă, crispy clear. Cruise control. Ai de tăte. Numai cred că radar n-ai. Dar în rest, ai de chiar de tăte. Și chiar poți să mergi pe oriunde, mă, cu nebunia. Suspensia m-a surprins plăcut, sincer vă zic. Și tot așa, Cluj-Câmpeni îi un traseu care nu are unele zone destul de bune să poți să tragi de ea. Dar și acolo, mă, o stat țiplă. Treceam peste linie de tren de nu simți, mă. Și știți cum bine știți, am un 450 care mi tare drag. Dar ăsta e tată-so. Și de ce zic asta? E că îi pare de 3 ori mai puternic decât 450-ul ăla.
La greutate, sigur, îi simți greutatea, dar având rezervorul jos, nu e chiar așa de rău. A fost o chestie foarte interesantă, că am fost cam sceptic. Am zis, bine, mă, ce poate fi? Totuși, la 10.000 de euro TVA inclus cât e motoreta asta, nu știu dacă poți să ai atâtea așteptări. Adică, orice alt concurent în categoria asta nu oferă, mă, atâtea nebunii. Uite, exact cum o vedeți aici, e 10.000. Sigur, este varianta mai joasă și varianta mai înaltă ca și suspensie, ca poziție. Dar eu vă recomand asta dacă sunteți așa animale ca mine. Bă, sigur, ajungi un pic pe vârfuri, stați să vă arăt, dar nu e chiar așa rău. Vârfuri. Aici sunt un pic în pantă, dar bă, lucrurile sunt foarte poziție, foarte bună. Atâta mă enervează parbrizul ăsta că nu protejează, dar bineînțeles o să se facă aftermarket și o să fie, poți să ți-l aduci peste cap, adică asta nu o văd o problemă neapărat. Sigur se încălzește ca orice KTM, am zis KTM? Nu, ca orice CF Moto, nu mă, nu ca orice KTM, că de la KTM am înțeles că s-a inspirat. Și da, e un pic enervant în oraș, chiar și la inghinal simți peste tot, adică una peste alta. Nu cred că greșești cu o motocicletă de genul ăsta. Eu zic că poți să faci liniștit 1000 de kilometri pe zi. Sigur cu o altfel de așa, nu știu, ori eu sunt greu, ori am eu o problemă inghinală. Dar, da, ce-i fain e că te poți da în spate, poți să stai așa dacă vrei, când poți să stai așa. Da, un pic mă deranjează în picioare când, nu, deci e așa, strânge aici și e un pic ciudat, dar poziția nu e, asta e poziția corectă, am învățat-o în weekend. Așa, uite așa. Frânare, Bineînțeles, ajungi la frână. Da, accelerare, Dumnezeu. capul după, și că după parbriz, dar pe eu la asta, Unde e parbrizul? da, pentru că când sari, riști să dai cu capul în chestia asta. Și de asta zic că cred că e mai mult spre adventure decât hard enduro. Treacă vântul ăsta în Dumnezeu de vânt. Și sigur, eu zic că dacă o modifici un pic și vrei să faci extrem hard enduro, eu cred că poți face. Și schimbi suspensiile, pui VP Pro-uri pe asta, e rachetă. Să mor eu, deci e numai cât te ține troșcoleta, știi cum trage, Doamne ferește. Mă, pentru oricare care vrea să facă touring cu adevărat, bă, ești nebun, dar poți să mergi în capătul lumii cu ea. Și poți să mergi destul de tare din ce am observat, trage de nu înțelegi, dacă uite ții bine și te apleci în față, riști să nu faci bine. De asta nu eu recomand la un începător decât dacă știe să-și o pună pe rain mode, pentru că are și rain mode, dacă vă vine să credeți. Și gazul e deja face nu mai ciocan. Și poți să înveți liniștit să te dai cu ea în rain mode și după aia, după ce te simți confortabil, poți să o pui pe standard, că e standard, nu-i race sau ceva, și ai dat, ai rupt, troșcoleta merge de n-ai înțeles nimic. E o motoretă corectă, mă, 10.000. Eu zic că chinezii ăștia o să le ia fața la mulți cu motoreta asta. Cred că o să fie al doilea bestseller după 450. Prima dată după ce, când o iei la test drive, dacă faci 15 km, o să se pară așa clunky, nu știu ce. Dar după ce ai prins șmecheria, are cuplul ăla, bang, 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 bang. Mi-a plăcut. Îi ce trebuie, doamnelor și domnilor. Astea fiind spuse, haideți să îi dăm drumul să vedem cum sună nebunia, nu? Nu-i rău. Sigur, cu toate normele astea Euro 5 plus, toate motoretele sună, nu sună. Nu
mai sună, mă. Doamne și domnilor, astea fiind spuse, o să mă mai dau 2 zile cu ea, să văd un pic care-s conclu... Băi! Doamne și domnilor, nu ne lăsăm. Stai așa să nu ne prindem. Doamne și domnilor, nu ne lăsăm. O picat camera, dar review-ul în continuare. După ce se încălzește motoreta, că și la Academy la fel, mă mere mult mai bine. Așa că dacă te duci la un test drive, ia-o după ce s-o dat unul. Și după aia nu o lua tu primul. Că apoi o să zici, bă, dar ce clunky, ce nebunie. Din a întâia în a doua mai te surprinde. Dar la prețul ăsta, pe mine nu mă deranjează. Adică liniștit poate să fie și fără. Pentru că eu ce fac când nu merge quick shift? Să vă zic ce fac. Trag ambreiajul. Și vă recomand și vouă să faceți la fel. Doamne și domnilor, șeriful stelar in the mix. Din nou și din nou. Bă, suflă un vânt aici în Dumnezeu. Dar am zis că ies că mâine poate plouă și poi mâine, ca să pot să vă zic cât e de faină motoreta asta. Și știți că eu nu glume, adică nu zic că băi faină că nu-i faină. Chiar e faină. Și când zic faină, chiar merge bine, mă. După ce depășești pragul ăla, că șeful meu are un prag din ăla de clunkiness, dar după ce l-ai depășit, ce vorbești, mă? Racheton! Și da, să salutăm cei 9 stelari, mă! Mersi, fainilor! Pupi, pupi!